Adică și tine, aseară am făcut un experiment. Am pus apă cu oțet și am băgat un ou. Știți de experimentul ăla și acum e dimineață și hai să vedem. Oh my god! Auziți? Aici l-am spart eu din greșeală un pic, dar nu e nimic, că eu de aceea vreau să-l spart. Deci uitați. Dar de ce nu se dă coja jos? Hai să spargem. De ce nu se sparge? Bine, o să spargem cu lingurița. Da, dacă îl spargem, îl punem aici în oțet și mai îl lăsăm 2 zile. Da. Le călăm furculița. Nu știu. Să spart. Să-l punem. Puteți vă știți cum e de gălbenuș, uitați. L-am pus, acum avea un pic să le iau și o mână. E tare! Frate, foarte tare, prieteni. Da, hai că lăsăm așa 2 zile. Ce se întâmplă cu el? Deci nu o țin miroase. Dar nu pot să-l amestec deloc. Păi, parcă niște muci cu gălbenuș. Calbușul ăla, nu știu ce cu el. Nu bine, uitați cum. În fine, hai să mai lăsăm 2 zile acolo. Așa, deci se vede în filmare. Foarte ciudat. Totuși poate 2 dacă facem 50 de like-uri la videoclipul ăsta. Deci, extrem de ciudat. Stai că am scăpat și coși de leamuri. Uitați cum au rămas cojile. Foarte ciudat. Bine, îl băgăm mai încolo. La revedere!